Salut! Astăzi vreau ca să mai dăm vreo 2 meciuri cu Gin și să deschidem cutiile acestea. Haide ca să dăm un meci. L-am dat la 2 pentru că la solo nu mă descurc bine cu Gin. Dar nici cu B. Mă descurc mai bine la duo, dar doar dacă sunt prins la mijloc, nu pot să controlez. Așa, avem 3. Se vede că vine Shelly. Dar hai că o omorâm. Brock, cred că stă AFK. Nu vreau. Prima oară când mă întâlnesc cu el. În meciuri mă refer. Telefonul, dar nu știu de ce. Și am murit. Nu înțeleg de ce se blochează. Eu cred că nu o să ne pice nimic. Doar bănuți. Uite, 3 gemuri. Da, nu o să ne pice asta. Dați! Ne-a picat Pam! Nu vine să cred! Ultima epică! Doamne ferește! 26 de brawleri! Hai să ne schimbăm și noi poza. În sfârșit avem și noi toate epicele. 26 de brawleri. Mai trebuie miticele și legendarele. Cam acesta a fost videoul meu. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like și v-am pupat.